Și am găsit o locație foarte drăguță și să mergem mai încoace pentru că sunt foarte mulți copaci. Și o să mergem așa unde nu sunt așa mulți copaci, uitați aici, noi ce suntem. Ok, este foarte frumos acesta aici, o să ne mutăm. Mă rog, nu aici, mai. Ok, prost. Bă, și pară de mine. Tem, vezi. Ok, perfect aici, aici este perfect. Uitați, chiar aici este perfect. Mă rog, haide să dăm drumul la a face o casă. Să facem. Ok, facem atât. Deocamdată. Să ridicăm în sus. Este bine? Eu, aici. 1, 2, 3. Facem parcur. Bă, și-am făcut parcur, mă. Nu am făcut parcur. Ce credeți? Că dacă sunt prost la 1 și asta are locuri. 2, 3, 4, așa ceva. Și 5. Cred că asta așa, asta e mai bine. Stâlpă să facem atât ca așa. Și aici facem așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Și pe nou o să ridicăm 1. Nu am făcut bine. Nu am făcut bine aici. 1, 2, 3, 4, 5. Așa. Și acum merge aici. Mai în față. Ce așa. Ok. Mai. Ok, perfect. Și aici tot așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 8. Bun, nu mi-a bine, îmi trebuie un topor aici. Am stricat pe ăla. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, perfect. Perfect. Ai bine. Nu am chef de copilă. Ok. Perfect. O găină aici. Nu băgăm deocamdată în seama. Bă. Ok. Și de aici. Fac. Bun, am revenit, am mai făcut pe aici ceva. Vedeți? Am făcut paturi, am făcut lemn din astea. Am făcut astea și cum trebuie să facem ușile. Captivant și neinteresant. Bă, de ce am mai făcut greșeală? Jur că din greșeală. Revin când termin de făcut parchetul și mai ales acoperișul o să fac împreună cu voi. Bun. Am gândit să fac cu voi pentru că n-am spart așa de mult. Și nu am multă baterie, deci nu fac acoperișul episodul viitor și eu o să mă duc la minat în episodul viitor. Sper să pot duc în episodul viitor la minat. Dacă nu sunt preocupat cu casa aceasta pe care am făcut-o mult prea mare. Nu pun aproape nimic. Mă rog. Bă, ce folosesc astea?
Mi-a făcut o lopată care se sparge. Mi-a zis, poate la bine, normal cu crafting table nu mai îl sparg. Mi-a pierdere de timp și fac. Veți, nu vă mint. Ne culcăm. Poate. De ce nu merge? Știu de ce nu merge. Veți minți. Asta nu mergea. Ce cum nu merge? E noapte. Uiți, de ce pana mea nu merge? Bă. Ceva. Dar nici asta nu merge. Dar nu e drept. Bă, în sfârșit, bă. Vedeam că trebuie să bag un save day, dar nu putem să fac hack. Hack live. Dăm ca atare. Uite. Casă fără acoperiș, mă. Foarte tare. Bă, și întrebarea e cu... uite, am dat. Să urcăm sus, să expectăm lucrurile de sus. Expectăm. Nu ce mi-am făcut scări, dau așa. Nu, man, hai că o să vă arăt acoperișul când îl fac pentru că mi-am multă baterie. Bă, hai, nu, îl fac cum trebuie. Bă. Fratele meu alb. Bă, nu idee. De ce pana mi-am făcut eu astea că nu puteam să pun lemnul ăla, dar nu ajungea și... Știți? Și așa pot să-l mai transform, dar invers. Că m-am gândit, bă, fac cu scări, o să fac și cu scări. Sus, la o miștăcăreală acolo. Dar asta în episodul viitor. Când vreau să mă duc și la minat, dacă nu mă duc în episodul 3. Fac multe planuri, dar parcă vezi chiar mi se sparge telefonul. Sper să nu rate, pentru că de asta nu mai pot să aud 2-3 luni. Fac. Pentru că nu mai aveam programul de film, nu știam contul de la... Bine, nici nu mai filmam așa de... Mă rog. Trebuie să băgăm pe crafting, table. Bă, dar... Sper să termin o camera, sper că am timp. O plus facem așa de... Frumos. Bă, o să vedeți asta în episodul viitor. Când o să termin acoperișul, mă gândeam acum să opresc, dar când nu o să mi se mai descarce. Fuck you, bitch. Fuck you all. Fuck you all. Dacă termin acest episod, bă, las un Barosan dacă trebuie. E Barosan. Bine, mai am chef să filmez și prea mult, să e clar. Deci trebuie să mai pun una și acolo, foarte tare, man. Foarte tare. Șmecher. Bă, ești tare, bă. Foarte tare. Și bă, și în colț mai am. Mă rog, o să fac asta. Drept. Ui, și eu cred că o să fac geamurile off camera. Cred. Bine, cred. Foarte bine, cred. Bă, și dacă mai avem timp, dacă nu facem și asta, planific multe. Bă, am zis că nu termin asta acum. Nu terminat. Nu avem timp. Dacă vă plăcut acest episod, să dați și un like, că am început noul sezon în forță. Sper să începem noul sezon în forță. Dacă vă place ca să dați un like, neterminată. Iau de ăștia albat sus. Neterminată acum.
vreți. Nu e terminat total, pentru că mi-am și făcut de... mi-am să fac și de sus, mai pun și niște chesturi, bine, chesturile le putem pune acum. O să le punem acum, să... da? Ok, nu avem lemn. Mă uitam acum ca prost, nu vedeam chesturile. Dacă vă plăcut acest video, să dați un like, un subscribe, un share și un coment. Deci, eu stau acum cu ăsta la încărcat, fiți atenți. Deci, bag ăsta în priză, vedeți? Uitați, se încarcă. Uitați. Se mai încarcă. Nu știu de ce, nu e priza bună de mine, o să mă duc braceria, că cum sunt în camera mea. De bate ceasul. Comentă și cu acest video, dați un like, un subscribe, un share, un comment. La viitoare, ne vedem ca nou. Pa!